Neața bună, dragilor! Noi am ieșit la plimbărică. Bebe a dormit repede. Acum aș face somnul de frumusețe. Noi vine să fie fresh, mai încolo să putem să ne jucăm. Mai mergem și pe la magazin, mai luăm câte una alta. După care o să ne vedem de program. Ce să zic, dragilor, anul acesta vine cu o grămadă de schimbări. În teorie, trebuia să îmi reiau activitatea, să am tot felul de proiecte faine, evenimente, să organizez tot felul de chestii noi, program nou, locație nouă și ce să vezi, surpriză, vine Bebe 2. Așa că trebuie să-mi reconfigurez toată activitatea, mai mult pe lângă casă, evident, pentru că BB1 abia acum începe să meargă și BB2 cred că vine undeva în august, după calculele mele. O să vedem în săptămânile ce urmează ce zice și domnul doctor. În rest, ce să zic, am început anul total neașteptat față de cum era planificat, dar în decursul anilor am învățat că atunci când te chinui să planifici ceva în detaliu, sigur atât scapă ceva. Și am învățat să go with the flow. Asta este. Moș Crăciun a fost darnic cu noi, ne-a adus un test pozitiv și acum n-am decât să-mi reconfigurez toată activitatea profesională. Ideea e că deja eram pe pauză de un an și undeva în noiembrie anul ăsta trebuia să reîncep și asta este. Go with the flow. Refacem tot planul. Dar de data asta nu o să mă chinui să mai planific totul în detaliu, pentru că întotdeauna apare ceva neașteptat și câte o surpriză faină din partea vieții, ce să zic. Era programat, dar nu neapărat pentru acum, dar e foarte bine că vine acum. Suntem foarte fericiți. Așa că ce să și fac? Dacă voi mai fi casnică pentru următorii 2 ani și un pic, adică 2 ani, am socotit, să zicem, în august se naște, 3 luni de concediu și după aceea încă 2 ani. Deci 2 ani și mult, aproape 3. Dar e ok, sună bine. Sunt convinsă că o să fie mult mai fain decât la job, să stau acasă cu copiii, clar. Și na, numai cine n-are copii crede că atunci când stai acasă cu copilul chiar stai. Dar în principiu ar trebui să iasă totul foarte bine. Sunt foarte curioasă ce alte surprize ne rezervă 2023. Că pare că a început așa în forță. Iar după cum se arată momentan, pare un an fain. Lumea ține cu noi, ești afară, soare cald, uscat, liniște. Ce să mai și vrem în plus decât liniște? Ei, mai vrem câte una alta de la magazin ca să putem să facem un prânz bun. Vă pupăm pe toți și ne vedem la masă! Hai, o zi faină să aveți! Pa!